Bun găsit, prieteni, sunt Ovidiu Văcaru și vă aduc în atenție Vorbe sau Fapte. Astăzi e o ediție specială din Parlamentul Europei de la Strasbourg. Reprezentanții României votează zilele acestea bugetul Uniunii Europene pe 2024. Sunt multe probleme, banii s-au cam terminat pentru 4 din cele 7 priorități stabilite pentru 7 ani, acum 3 ani. Când nimeni nu prevedea pandemia de COVID-19 și începerea războiului din Ucraina, invitata mea de astăzi este europarlamentarul reper Ramona Strugariu. După generic. Sărut mâna, bun găsit, doamna Strugariu. Înainte să vorbim despre ce se întâmplă în Parlamentul European zilele acestea, aș vrea să vă fac o prezentare, pentru că oamenii în general nu știu cine reprezintă în Parlamentul European și mulți nu sunt nici de acord cu ce vine de la Parlamentul European spre România pe modelul ce ai cu noi, mă, pentru ce să dăm cu VAR. Și atunci Ramona Strugariu, europarlamentar român, una din persoanele care a făcut foarte multe lucruri imediat. Acum 8 ani, chiar imediat se comemorează 8 ani de la tragedia de la Colectiv, 30 octombrie 2015. Trăiați în Belgia atunci și ați ajutat foarte, foarte mult din România. Bună ziua, bine v-am găsit. Da, e adevărat, Colectiv e un subiect separat de politică. Nu. Colectiv... Deși e un subiect care a influențat foarte puternic politica și cred că în continuare Colectiv s-a întâmplat din cauza politicienilor. Da, pentru mine e un subiect separat de politică, pentru că am vorbit destul de puțin despre asta. Eram un cetățean, ca oricare alt cetățean la momentul respectiv, eram într-o rețea de oameni care au vrut să ajute, în diaspora fiind, și s-a dovedit că o mână de oameni care chiar vor să ajute se pricep cui să scrie și ce să facă mai bine decât statul român ca să salveze niște vieți. Pe scurt, în câteva cuvinte, asta a fost episodul Colectiv. Și în calitate de cetățean, nu de politician, la vremea respectivă am mobilizat niște oameni. În câteva zile am constituit o comunitate de câteva mii de oameni doar în Belgia ca să poată să sprijine pe cei transferați din țară. Am scris comisarului european care mi-a răspuns la vremea respectivă și m-a asigurat că sunt paturi disponibile în Uniunea Europeană pentru oamenii din România, atâta timp cât evident că există indicația de transfer din România. Erați un simplu cetățean, și nu multe alte europarlamentar, lucruri. nu membru de partid, eram doar un nimic. cetățean român care a fost în vremea aceea revoltat de ce se întâmplă, care știa cum funcționează niște lucruri instituționale și știa, de exemplu, că mecanismul de protecție civilă se poate activa printr-un e-mail sau un telefon imediat, ceea ce ar fi permis României să obțină sprijinul respectiv imediat, înțelegând foarte bine că nimeni nu poate să gestioneze singur poate o tragedie de asemenea dimensiuni. Și mai aveam câteva noțiuni de cum spuneam, funcționare și de ce poate să facă Uniunea Europeană în cazuri din acestea și cum poate ajuta, pe care statul român le-a ignorat. Și când am avut discuțiile la vremea respectivă chiar cu reprezentanții ai președinției în România și le-am spus despre mecanismul de protecție civilă, răspunsul a fost, păi da, dar nu e cazul, nu avem cum... Nu-ți destui răniți. Bun. Printre vorbele pe care le-ați... V-a făcut Colectiv europarlamentar? Nu. Și bine ar fi ca nimeni să nu folosească astfel de momente ca pe o rampă politică. Da. Eu cred că e necuvincios. În primul rând, față de memoria victimelor și față de acele familii și acei oameni care se încred în tine, în primul rând, ca om. Și cred că decența asta și sobrietatea asta pe care tu o manifesti ca om și discreția
cu care a ajuns niște oameni ar trebui să fie la fel și în politică și să nu fie subiect de campanie electorale. Da, corect. Spuneați atunci, inerția și corupția sunt cei mai nemiloși ucigași, cei mai tăcuți, cei mai reci și cei mai siguri. Acum sunteți europarlamentar. Ce ați făcut pentru a schimba ceva de când sunteți europarlamentar? Ceva în această direcție. Mai multe lucruri. Vă rog. Mă uitam chiar săptămânile trecute la tot ce am promis în campania europarlamentară din 2019. Campanie europarlamentară pe care eu am susținut-o din poziția unui om care avea un loc neeligibil pe listă. Dar n-am făcut-o pentru locul de pe listă. Am făcut-o pentru că am considerat că e vremea ca oamenii să afle și să înțeleagă de ce suntem privilegiați, că suntem în familia europeană, să nu mai strângă neștiință, spaime și ură, ci mai degrabă să se deschidă și să învețe cum să beneficieze de proiectul european. Și am făcut-o pentru că am crezut foarte tare într-o alternativă politică pentru România care să fie ea însăși în stare să înțeleagă aceste lucruri și să profite de aceste oportunități. Și am vorbit cu mii și mii de oameni în campania europarlamentară atunci. Și nu m-am bucurat când am aflat că sunt europarlamentar. M-am bucurat când am aflat că am câștigat alegerile în județul Vaslui, la Muntenii de Jos. Ceea ce înseamnă că mesajul nostru a ajuns atât de departe. La domnul Buzatu la domnul Buzatu. Între timp, domnul Buzatu are o mică problemă apropo de corupție și de integritate. Și care a transformat județul Vaslui într-o feudă. Și e foarte important să defeudalizezi județe și o țară, dacă e cazul. Da. Cum o faceți dumneavoastră de aici, din Parlamentul European? Dar mă întorc la întrebare. Toate lucrurile pe care le-am promis și le-am asumat atunci în campania europarlamentară, eu, din perspectiva omului care lucrase în capacitate tehnică în Parlamentul European înainte și știa justiția, anticorupție, mecanisme de control bugetar, transparență, integritate, lucrase pe subiecte privitoare la libertatea presei, combaterea corupției și a spălării de bani, că asta făcusem înainte, ca tehnician, da, ca tehnocrat, toate lucrurile pe care le-am promis s-au întâmplat. Deci în acest moment eu pot spune că în mandat mi-am livrat promisiunile electorale și o să vă explic. În primul rând avem în premieră pentru Uniunea Europeană 2 propuneri legislative, nu una, pentru protejarea libertății presei, pe care le-am scos din negocierile din Parlamentul European cu texte foarte bune amândouă și acum sunt în negocieri cu Consiliul. Prima este Directiva Europeană Anti-SLAPP, care protejează jurnaliștii de procese strategice îndreptate împotriva lor și știm foarte bine că asta se lasă cu costuri de vieți omenești și servicii și în sine reprezintă o foarte mare amenințare și problemă pentru jurnaliști activiști. A doua este Actul European pentru Libertatea Presei, și acolo sunt raportoarea Parlamentului European pentru Comisia Libe. Și cred că este un regulament care va schimba fundamental cadrul de protecție și de siguranță pentru presă și pentru libertatea presei. Nici măcar nu se punea problema la momentul în care am intrat eu în mandat că noi vom avea efectiv niște propuneri legislative în acest sens. Și a fost o muncă titanică și cu Comisia Europeană, care ne-a fost aliat și chiar îi mulțumesc comisare Vera Iurova pentru că a ținut foarte mult la agenda asta pentru libertatea presei și cu alți oameni de aici, pentru că nu suntem neapărat toți cu o singură voce. Știți foarte bine că vocile sunt foarte variate așa, și diverse. Și oamenilor care au tras la asta. După aceea, sunt raportoare Numai o secundă, doamna Strugariu. Vă întrerup, dacă ați vorbit de libertatea presei. Prin aceste mecanisme, legi, care vor deveni legi, vor dispărea mogurii de presă din România, cei plătiți de partidele de la putere. Cum credeți că jurnaliștii vor fi protejați de șefii lor, care sunt moguli de presă, pe bani de la stat? Știți, bine ar fi să dispară peste noapte. Nu o să dispară peste noapte, dar în timp da. Pentru că regulamentul european înseamnă că noi avem pârghii și ei, în primul rând, au pârghii să acționeze în justiție și instituțional în moment. Și România, apropo, să poată să fie trasă la răspundere în momentul în care încălcăm un regulament european. Până acum nu aveam nimic. Oricine își permitea să vină și să dicteze unei redacții ce să publice, avea o putere discreționară să facă asta.
cine își păstra verticalitatea în redacție pleca și ultima dată s-a întâmplat, știm foarte bine, la Gazeta Sporturilor acum câteva zile și cine nu, asta este, s-a descurcat după cum au venit vremurile. Și banii de la stat sunt subiect de reglementare în Actul European pentru Libertatea Presei și acolo spunem foarte clar că finanțarea din publicitate, de exemplu, trebuie distribuită echitabil și transparent, nu oricum. Acolo spunem că televiziunea publică trebuie să aibă niște oameni desemnați prin proceduri transparente și trebuie să fie finanțată într-un mod nediscriminatoriu și etic și transparent. Deci sunt niște lucruri pe care poate că le-am avut într-un fel sau altul codificat așa la nivel de principii ale, nu știu, Consiliului Europei sau lucruri pe care le aduceau autoritățile de reglementare în fostul RGA, dar acum sunt într-un regulament european. Perfect, să sperăm că o să funcționeze. Continuați cu Directiva anticorupție. Da. N-am crezut multă vreme că vom avea și va avea Uniunea Europeană și, în fine, Comisia Europeană curajul și va exista și în statele membre voința politică, apropo de decizii pe care le luăm împreună, pentru că suntem colegislatori cu Consiliul, să punem pe masă o propunere de directivă europeană anticorupție care să armonizeze cadrul legislativ, să aducem niște definiții pentru infracțiuni foarte clare, să adresăm și dimensiunea de prevenție a corupției, foarte importantă discuție. Știți de ce? Pentru că Comisia la un moment dat a început să publice un raport anticorupție și s-a oprit. Cred că a publicat unul singur, undeva în 2015 și după aceea nici măcar asta n-a mai avut. De ce? Ci alte mecanisme. Pentru că s-a considerat, poate la momentul respectiv, că s-ar putea să deranjeze mai mult pe unii decât pe ceilalți, pentru că a existat argumentul că sunt alte instrumente cu care putem să monitorizăm corupția, pentru că, da, în general, răspunsul la toate aceste lucruri, în momentul în care găsim tot felul de explicații și nuanțe colaterale, vă spun eu care este și o spun asumat. Lipsa de voință politică dintr-o parte sau alta ca să se miște lucrurile. E bine, avem o propunere venită din partea Comisiei de directiva anticorupție, e foarte bine făcută. Am chiar contribuit la a susține nevoia unei astfel de propuneri legislative și acum sunt raportoarea Parlamentului European pentru directiva anticorupție. Tocmai am redactat draftul de raport și aștept să începem lucru cu colegii pentru a avea un act legislativ foarte serios și care armonizează lucrurile. Asta înseamnă livrabile. Da, pentru cine nu cunoaște, trebuie spus, Comisia Europeană este Guvernul Europei, Parlamentul Europei, deci Guvernul prezintă propuneri Parlamentului European, Parlamentul European discută aceste propuneri de acte de legi europene și votează ca în România, în Parlamentul României, adică... Nu, noi nu ne facem că muncim. Chiar muncim și eu un program lung, care înseamnă, la mine cel puțin și la mulți dintre colegii mei, în medie 12 ore pe zi, cu o săptămână de luni până vineri. Și după aceea mai avem și activități în weekend. În Parlamentul României, din câte știu eu, în momentul ăsta activitatea e redusă cam la 2 zile jumătate pe săptămână, în care comisii și activități, în general, care implică deciziile comisiilor sau plenul Parlamentului, sunt cam o zi jumătate. În restul timpului, cine vrea să mai aibă diverse întâlniri și activități are, cine nu, teoretic ar trebui să fie înapoi în circumscripție și pe teren, dar în practică nu prea se întâmplă lucrul acesta. Oamenii își văd reprezentanții din 4 în 4 ani în campanie cu diverse obiecte de distribuit în comunități. Oamenii ar trebui să-și vadă între campanii și politica se face între campanii. Dar mă întorc la procesul decizional. Da, Comisia e tehnocratul de serviciu. În sensul în care ea vine cu niște propuneri tehnice, cu draftul acela de propunere legislativă și după aceea sunt 2 colegislatori implicați în proces. Unul este Parlamentul European, care își adoptă propria poziție de negociere. Întâi avem negocierile dintre grupurile politice din Parlamentul European. Celălalt este Consiliul. Da. Și e foarte important acest aspect, pentru că în Consiliu avem pozițiile tuturor statelor membre, celor 27 de state membre, care la rândul lor trebuie să ajungă la un compromis cu privire la acest text. Abia după ce Consiliul își definitivează poziția, Parlamentul își definitivează poziția, poziția de negociere cu care intrăm în discuția comună, intrăm în ceea ce numim triloguri, adică negocierea comună dintre Parlament și Consiliu. Și acolo, evident, Parlamentul își apără poziția, Consiliul, la rândul său, încearcă să
ducă forma finală a textului cât mai aproape de dorința statelor membre. Așa că ce vedeți că iese pe ușile noastre, legislație europeană în forma finală, este rezultatul unui lung șir de negocieri și de compromisuri. Și atunci când auziți că e blocat un act legislativ, de exemplu, la nivelul Uniunii Europene, să știți că de cele mai multe ori se întâmplă pentru că în Consiliu, 1, 2, 3, 5, 7 state membre, în funcție de situație și de subiect, foarte important subiectul, nu reușesc să ajungă la un acord și să poată să continue negocieri. Bun, eu sunt brașovean, emisiunea se distribuie pe internet, o vede oricine, dar este adresată brașovenilor. Tocmai au dispărut 700 proiecte în valoare de 760 de milioane din PNRR pe domeniul medical. O parte din acești bani erau prevăzuți pentru proiectul unui spital de pneumo și infecțioase la Brașov. Domnul Rafila, Ministrul Sănătății, spune că banii nu au mai fost dați de Uniunea Europeană din cauza economiei românești, care a performat foarte bine. Minte. Păi stați așa că nu... Minte, ok. Minte. Ne batem joc de oameni. Ne batem joc de oameni și ne batem joc de oportunități. 27 de miliarde are de luat România din PNRR, plus 1,39 de miliarde componenta de energie REPowerEU, care a fost ulterior integrată după ce am negociat la nivelul Parlamentului European REPowerEU. Bani pe care, acum, prin renegocierea PNRR, subiect de discuție recent, da, și planul revizuit, trebuie să integrăm, da, să-i aducem. România a primit, apropo, suplimentar, una dintre cele mai mari alocări din Uniunea Europeană și pe REPower. Deci am avut top de finanțare și aici. Din 27 de miliarde am reușit, cu chiu cu vai, să facem plăți de cam 2,4%, vreo 650 de milioane de euro. Atât am fost noi în stare să facem absorbție de bani europeni. Adică banii stau pe gard? Restul stau la Banca Națională, cam 9 miliarde, atât am primit până în momentul acesta. Încă n-am aprobat, n-am trimis cererea a treia de plată. Ea trebuie trimisă abia după ce se termină cu aprobarea planului revizuit și cu reforma pensiilor speciale. Deci am primit vreo 9 miliarde, mai avem, gândiți-vă câți mai avem de primit, dar trebuie să îndeplinim niște lucruri și banii ăștia trebuie cheltuiți, ca să vedeți de ce m-am referit la plăți, până în 2026. Trebuie aduși acasă și cheltuiți, pentru că dacă nu îi dăm înapoi. Ce s-a întâmplat cu spitalele și aceste peste 700 de milioane pierdute, granturi, atenție, granturi, adică bani nerambursabili, în condițiile în care România se împrumută pe piețele de capital cu o dobândă care este una dintre cele mai mari din Europa. Numai Ungaria primește împrumuturi în acest moment cu dobândă din cauza statului de drept. Un pic mai mare decât România, iar în peisajul internațional, Rusia, care este o țară în război, are mai mare credibilitate pe piețele financiare decât are România în acest moment. Și dobânzile noastre au mers la un moment dat până la 9,2% împrumuturi, asta e altă discuție. Da. Dar mă întorc. Deci, aruncăm banii pe geam pentru că nu suntem în stare să avem proiectele gata și cu planuri de fezabilitate și cu tot ce se numește un proiect, mă rog, din perspectiva alor noștri guvernanții, știu cum au prioritizat și pe cine, asta e altă discuție de culoare politică probabil, nu de altceva. Pentru că am văzut că a dat exemplu spitalul de la Bistrița, domnul ministru Rafila, care e evident un spital construit de un om și cu sprijinul unui om de la PSD, foarte bine. Și un gospodar, foarte bine, excelent. Dar ar fi trebuit să se gândească că, indiferent de cine unde este primar sau șef de Consiliu Județean, faptul că construiește spitale regionale este un lucru care ne ajută pe toți și că este foarte mare nevoie de asta în sănătate, în condițiile în care în continuare mor oameni pe capete de infecții nosocomiale și că da, trebuie să dăm jos niște ziduri cu totul și să construim oriunde putem să facem asta, în așa fel încât să nu mai avem prea curând această problemă. Așa că am pierdut banii. Ei știau că se vor pierde banii pentru că nu sunt gata și n-au făcut ce ar fi trebuit să facă și acolo unde au fost gata, n-au vrut să dea satisfacție poate sau prioritate unor lideri locali județeni care nu erau neapărat de aceeași culoare
politică și n-au avut curajul să asume la timp măcar faptul că nu suntem gata. Știți de ce? Pentru că asta ar fi însemnat că își pierd capital electoral și că, mă rog, nu-și servesc clienților, dar dacă ar fi făcut-o la timp, și eu știu sigur că se știa în minister și în PSD că vom pierde acești bani, dacă ar fi făcut-o la timp, măcar reorientam o parte din acești bani. Îi duceam către IMM-uri, ca o nevoie. Acum mai suprataxăm și aruncăm așa cu poveri financiare în cârca unor oameni care țin economia. Am fi putut să redirecționăm, cum spuneam, poate o parte dintre acești bani în niște locuri care contează și către niște investitori mai degrabă decât să-i pierdem. Dar atât am știut și atât ne-am priceput să facem. Ce ați făcut dumneavoastră pentru Brașov? Cred că în afară de faptul că am fost foarte prezentă ca europarlamentar și am participat la foarte multe dezbateri acolo și cu politicieni și cu societate civilă. Ultima, acum, cred că 2 sau 3 săptămâni, unde a fost o dezbatere civică mare, care a avut oameni din PSD, din USR, din PNL și din Reper, prezenți la dezbatere pentru susținerea unor inițiative ale societății civile. Încă câteva lucruri. E o platformă pentru egalitate de gen și de șanse în Brașov, cu niște doamne care sunt din diverse medii foarte vizibile și active, pe care o încurajez și eu sunt facilitator. Sunt în Brașov niște oameni care merită susținuți la nivel politic, dar dincolo de asta, nu eu personal, cred că Reper îi va susține. Și vă spun sincer că nu mă interesează din ce partid fac parte, dacă sunt unii dintre ei care vor să vină, unii au făcut pasul deja către Reper, îi așteptăm cu drag dacă nu găsim modalități de a colabora, pentru că Brașovul e o comunitate care merită să se dezvolte. Are o dimensiune europeană deja, dar sunt niște potigneli și sunt niște orgolii acolo care n-au ce căuta. Așa cum spuneam când vine vorba de binele comun al oamenilor. Abia aștept să mă duc să vizitez o școală acolo, că înțeleg că au fost niște probleme și sunt modele în comunități, directori de școli, oameni care fac diverse proiecte, care au nevoie de vizibilitate și de susținere pentru proiectele lor. Și am făcut asta, am de gând să o fac în continuare. Să aduc aici, așa cum am făcut și în trecut, de altfel, orice fel de lucruri pe care le semnalează brașovenii și să fiu acolo ori de câte ori au nevoie de mine. Și am fost. Ori de câte ori. Și am și inițiat, de altfel, și am organizat mai multe evenimente vizibile la nivel național pentru Brașov. Așa, ca informație din casă, ați avut la Brașov un festival foarte fain recent, dedicat tehnologiei, componentei verzi, digitalizării. Am susținut și eu acel proiect și am ajutat să fie acolo participanți foarte vizibili și care să poată să ducă numele Brașovului foarte departe. De altfel, am făcut demersuri să poată să vină și comisari europeni la acel eveniment de la Brașov. Nu s-a putut, dar știu acum că există astfel de lucruri și se întâmplă în Brașov și știu cât de fain e Brașovul și până la urmă o să aducem și comisari europeni la Brașov. Dacă ar folosi la ceva, da. Ajută foarte mult, sigur că da. Pentru că, vedeți, de multe ori, din păcate, când ajung aici lucruri din Parlamentul European despre România, ajung mai degrabă lucruri de rău. Da. Ajung lucruri despre cum ne călcăm în picioare justiția, ajung lucruri despre cum nu respectăm libertatea presei, ajung lucruri despre cum statul de drept e în pericol, despre cum ratăm banii europeni și întotdeauna fac titlurile de presă. Rar ajung și lucruri bune. Rar ajung și modele de performanță în comunitate. Rar ajung lucruri care pot pune orașe din România sau comunități din România pe o hartă europeană a lucrurilor bune. Ei bine, de fiecare dată când se întâmplă și asta, trebuie semnalat. Și trebuie să ne vadă Europa așa cum suntem. Nu doar cu relele noastre, trebuie să ne vadă și cu bunele noastre. Trebuie să vadă oameni ca Alen Coliban la Brașov, trebuie să vadă proiecte ca aceste festivaluri și lucruri excepționale care se întâmplă în comunitate. Trebuie să vadă că sunt tot felul de inițiative care ar face poate invidioși unii europeni în România, doar că nu vorbește nimeni despre ele. Noi am vorbit, Brașov a fost plin, chiar a fost plin anul acesta. Schengen. E pe agenda JAI de această săptămână. Nu. Consiliul JAI este acum. Da. 19-20 octombrie.
Era provizoriu pe agenda JAI, nu vă pot garanta că rămâne pe această agendă, pentru că nu cred că o să avem o soluție pentru România acum, din păcate. Nu avem din două motive. Primul este că în continuare nu există un acord pentru Pactul pentru Migrație și Azil. Și știți bine că Austria a legat toată povestea asta de aderarea României și Bulgariei la Schengen. Este șantaj pur și trebuie să se oprească și trebuie decuplată discuția de Pactul pentru Migrație și Azil, că nu au legătură, bineînțeles. Dar nu mai avem și dintr-un alt motiv, că România nu pune piciorul în prag să ducă discuția asta la un nivel politic de anvergura pe care o merită. Adică cine ar trebui ce să facă? Adică ar trebui să ne folosim efectiv pârghiile de negociere și puterea de veto și puterea de vot, puterea votului pe care le avem în Consiliul European legat de anumite subiecte, da? Nu spun de toate. Cele mai puțin, cu potențial mai puțin destructiv, dar care nu pot încheia un ciclu, în așa fel încât să se vadă că suntem acolo și contăm și că în momentul în care avem și noi priorități, alții trebuie să asculte. Pentru că și atunci când ei au avut priorități, România a ascultat, a spus da, a susținut, s-a aliniat. Trebuie să faci pasul mai departe. Am avut vizele pentru Canada când am fost exact în aceeași situație. Și atunci România a folosit exact această putere de negociere și exact acest mesaj politic și a dus discuția la nivelul respectiv, în așa fel încât să poată să-și obțină, să-și vadă interesul național și să poată să obțină ridicarea vizelor. Da, trebuie să facem asta și pentru Schengen. Și să vă mai spun ceva. Sigur, putem să ne ducem la Curtea Europeană de Justiție, putem să facem tot felul de demersuri, vor dura ani. Exact. Ani. Noi trebuia să intrăm în Schengen ieri. Și nu am profitat de faptul că au existat vremuri de pace și de liniște și de echilibru european în care era mai mult decât momentul unor astfel de discuții și am ajuns aici. Vremurile se vor tulbura în continuare. Uitați-vă în jurul nostru. Dacă nu profităm de fiecare oportunitate pe care o avem să putem să facem acest pas, va fi din ce în ce mai complicat să o facem. Cine trebuie să profite? Noi, președintele, premierul, decidenții politici. Noi am făcut treaba aici și am reușit să obținem susținere pentru România și niște acorduri extrem de fragile prin 2-3 telefoane. Dar nu pot face doar eu în calitate de europarlamentar sau doar Dacian Cioloș sau Dragoș Tudorache sau oricare dintre noi. Trebuie un efort consistent. Și nu noi ne ducem în Consiliu, da? Nu ne ducem noi în aceste ședințe. Se duce președintele, se duce premierul, după aceea ministrul de externe, diplomația românească. Pe toate căile și cu toate pârghile pe care le au la îndemână și le au, slavă Domnului, trebuie să miște lucrurile înainte. România nu mai poate sta în poziție de ghiocel. Am făcut foarte multă vreme acest lucru. Foarte multă vreme și pur și simplu ne-am aliniat unor trenduri. Întrebarea mea este, avem un punct de vedere totuși? Avem o viziune pentru ce se întâmplă în Europa, ce se va întâmpla în Europa următorilor 10 ani? Avem ceva de spus în toate aceste formate de discuție și dialoguri. Acum vorbiți ca un politician, mie nu-mi plac chestiile astea cu politicieni în afară de emisiuni. Ne apropiem de final. Ați fost aleasă pe listele USR Plus care nu mai există, s-a transformat oarecum în reper. M-am uitat pe sondaje, n-am văzut acest nume reper pe sondaje. Este posibil să se încheie cariera noastră politică anul viitor, odată cu alegerile europarlamentare? Nu. Este posibil să facem cu un partid nou, care se numește Reper și a cărui copreședinte sunt. Este, da. Am spus că există. Am spus că există partidul Reper, dar nu-l văd în sondaje. Asta. Deocamdată. O să-l vedeți în sondaje. Acum, sigur, interesul este să nu fim, să nu apărem neapărat în sondaje și sondajele sunt oricum o fotografie a momentului. Ne-am făcut și noi sondaje și apărem, iar pentru alegerile europarlamentare chiar arată bine lucrurile. E adevărat că am testat mai degrabă într-un public care e mare, e adevărat că eșantionul chiar e mare, dar care are această afiliere, să spunem, pro-europeană. Bun, conform Eurostat, asta înseamnă cam 70% din populația României. Deci suntem în sondaje și cu o favorabilitate foarte bună în momentul în care oamenii află că există Reper.
și cine suntem. Păi și cum faceți să afle? Creștem notorietatea și ne-am apucat deja de asta. E greu cu un partid nou care are doar niște energie bună și niște resurse umane foarte faină, dar evident are nevoie și de resursele financiare și când zic resurse financiare nu mă gândesc la mogulii care au distrus presa și în general climatul politic din România sau la alte surse din acelea majore, ci e nevoie să convingi niște oameni care sunt și curați și care au capacitatea asta să susțină un proiect sau altul. Și curați și cu bani. Exact, greu. Să vină alături și să ne acorde această încredere și susținere. Sunt pași buni în direcția asta. Eu merg cu credere înainte și cred că mai avem și capacitatea de a strânge rândurile în plus. Adică de a aduce lângă noi oameni și proiecte și idei și alte inițiative politice care sunt foarte conștiente de faptul că România e la un pas de iliberalism, că ce se întâmplă acum cu coaliția de guvernare și negocierile aproape directe, adică în văzul lumii, PSD-PNL sunt o rușine, sincer, pentru că nu mai înțelege nimic nici electoratul liberal, nu mai înțelege nimic nici electoratul social-democrat, dar cred că noi de mult am depășit discuția asta despre liberalism și social-democrație, că nici unii, nici ceilalți nu mai au nicio legătură cu liberalismul și social-democrația. Bun, cu atât mai mult e nevoie de pluralism și e nevoie de niște forțe politice emergente care să înțeleagă realitatea și mai mult decât atât să înțeleagă ce urmează. Pentru că următoarea decadă și felul în care va arăta de fapt democrația ține mult de ce se întâmplă în următorul an. Și când spun asta, spun și la nivel european, alegerile din 2024 și la nivelul fiecărui stat membru care este stare să-și conserve anticorpii și să-și dezvolte pentru a-și ține democrația pe picioare. Okay, adică și atunci vă referiți la apariția sau la creșterea? Mă refer la creșterea alarmantă a AUR și nu doar a AUR, ci în general a extremismului peste tot prin jur. Mă refer la ce se întâmplă acum și ce a generat conflictul din Israel. Israel, Hamas, Hezbollah și toată reacția comunităților care se simt atinse într-un fel sau altul, rănite de ceea ce se întâmplă. Mă refer la Armenia și Azerbaijan, mă refer la războiul din Ucraina și nu știu ce alte surprize ne rezervă viitorul. Între China și Taiwan arată lucrurile tocmai bine. Bine, departe, nu ne interesează. O bucată lungă de... Da, dar ne pot interesa niște alianțe strategice, cu ghilimele de rigoare, care se pot așeza într-un anumit fel, într-un anumit moment. Critic pentru istoria noastră. Deci reper cu toate resursele de care evident că dispune și are nevoie în continuare. Cred eu, dacă are maturitate și inteligență politică, să facă și un scor de 2 cifre la alegerile europarlamentare. Chiar dacă nu vedeți acum mare lucru în sondaje. Se poate, nu e imposibil. E foarte greu pentru că înseamnă foarte multă muncă, dar de muncit am muncit foarte mult și prima dată și nu-mi pare nicio secundă rău că am reușit să facem efortul acesta și munca asta. Eu sunt optimistă și sunt încrezătoare și mai mult decât atât suntem foarte deschiși să interacționăm și să susținem și acei oameni aproape indiferent de partid, nu chiar indiferent de partid, care înțeleg iminența efortul ăsta comun și ce înseamnă el pentru România, de fapt, și nu doar pentru România, și pentru Europa, în egală măsură. Vă mulțumesc foarte mult și succes! Succes! Mulțumim! Prieteni, România a contribuit din 2007 la bugetul Europei cu 27 de miliarde de euro, a primit peste 80 de miliarde, adică 50 de miliarde de bani gratis. Ar fi primit și mai mulți dacă autoritățile ar fi știut să facă ce trebuie, dar de unde nu se poate fura, mai bine nu luăm. Anul viitor sunt alegeri, atenție unde puneți ștampila și de aia suntem și noi aici să vă informăm. Aflați tot ce este nou și ce este interesant despre Brașov, brașoveni, România, Europa, iată de aici, la interviurile Biz Brașov, vorbe sau fapte. Ne vedem data viitoare, numai bine!